lucrurile pe care nu credeam că pot să le fac, iată că pot să le fac. Și sunt la îndemâna mea, sunt at my fingertips. Deci dacă am o idee genială, nu-mi trebuie o armată de programatori și o companie de software ca să mă ajute, nu trebuie $1 miliard, pot să o fac eu, cu mâinile mele și cu 3 prieteni. Deci acest gen de încredere este neprețuit și cu siguranță îmi doresc să fi fost disponibil când eram eu în liceu. Hei, bun venit la un nou podcast alături de fetele din echipa Bike Bears. Ce faceți? Cum sunteți? Foarte bine. Mulțumim că l-ați primit. Ce ați făcut în cadrul acestui proiect Innovation Girls? Noi am realizat o aplicație care încă nu este funcțională, din păcate, dar plănuim să o facem în viitor, care se ocupă cu identificarea dezastrelor naturale și a războaielor care se întâmplă în acest moment pe glob și, de asemenea, are și aplicația oferă și posibilitatea utilizatorilor de a dona către asociații care ajută constant oamenii care sunt afectați de aceste dezastre. Deci, noi, practic, ce dorim să facem este să centralizăm date de pe tot globul și să le prezentăm sub formă de o hartă pe care utilizatorii noștri să poată interacționa, să găsească mai multe informații atât despre anumite dezastre, cât și să ajungă foarte ușor la pagina de donații pentru a putea contribui la anumite cauze specifice dezastrelor pe care le-au căutat. De ce ați ales să participați? Hi everyone, I'm Faqih Ahmed. I live in Karachi, Pakistan. I am really passionate about computer science, and that is why I joined Technovation. Hello everyone, my name is Haja Ben Abed. I'm from Morocco and I'm 17. Next year I'll be a senior, and I have the same reason actually why I joined Technovation Girl is more to learn more about computer science. I think that I'm really passionate about. Eu personal nu pot să zic că a fost atât o alegere conștientă, cât mai mult știam foarte mult că doresc să mă îndrept spre drumul acesta de a crea aplicații și așa, și am căutat cât mai multe oportunități până când mi-a sărit aceasta în ochi. Și eu cam la fel, adică doresc foarte mult să mă dezvolt în această zonă de computer science și de chiar și pe inteligență artificială și cred că acest proiect chiar m-a ajutat și mă va ajuta în continuare. Cum credeți că va schimba pe voi experiența Technovation Girls? Păi, pe mine m-a ajutat foarte mult să înțeleg mult mai bine lumea aceasta, adică, de exemplu, pe partea de computer science, noi știm cam ce ni se predă la liceu, dar nu are tangențe neapărat cu zona asta de software engineering, artificial intelligence, și atunci și cu ajutorul mentorului și prin modulele de pe internet și așa, am aflat mult mai multe și chiar am învățat într-un mod oarecum holistic, să zicem, cum să începem o aplicație de la zero și să o dezvoltăm. Pe mine, Technovation m-a ajutat să îmi descoper o nouă pasiune, aceea de a coda aplicații, pentru că nu știam înainte ce presupune acest lucru și nu m-am gândit că este un lucru care mi-ar plăcea, dar chiar îmi place să codez pe calculator și în viitor îmi propun să învăț mult mai bine decât ceea ce am învățat până acum și poate chiar să-mi creez eu o aplicație, cine știe. Cum a început aventura voastră în Technovation Girls? Asta e o poveste destul de întortocheată, pentru că de fapt a început cu un alt program din acesta de codat, un fel de școală de vară, și împreună cu anumite participante am creat un grup de WhatsApp unde am păstrat legătura, iar una dintre ele, Fakiha, a venit cu propunerea de a face echipă pentru Technovation Girls și am realizat că putem să facem asta și ca echipă internațională și atunci ni s-au unit și celelalte fete din străinătate, Hajar și Lubaba, iar eu am chemat-o pe Delia, care este colega mea de bancă. Care au fost principalele provocări întâmpinate în Technovation? Just wanted to volunteer to start coding, but I just saw I wasn't really having the skills. So what I did is, thanks to our mentor, I just learned how first to download the app necessary, like React Native, how to use it, download the app necessary for coding, and I will say this was the first challenge. The second one could be with time. It was a bit hard to manage between studies, school, as we had a lot of exams, as it is 11th grade and I am in a French system, and managing also to take care of the project. But thanks God, we were able to finish our project and to submit it, and here we are, semi-finalists, which was so good and lovely. Pentru mine, cred că timpul a fost o provocare pentru că
a trebuit să ne organizăm foarte bine și cumva tot am ajuns să facem pe ultima 100 de metri o grămadă de lucruri, dar din fericire am reușit să ne descurcăm. Dar oricum cred că ne-a ajutat ca în viitor să știm cum să ne organizăm mai bine și să ne înțelegem. Da, 100% de acord. Adică pe partea cu timpul inclusiv să ne descurcăm cu time zones diferite, să găsim o oră la care să putem intra toate și partea cu conectivitatea, să reușim toate să ne conectăm audio, unor și video și să reușim să lucrăm la cod împreună, cineva din cer la ecran, de exemplu, și să învățăm totuși absolut toate din cadrul echipei cum să construim asta, nu doar cele care codează în momentul respectiv. Ce lecție importantă ați învățat? Cred că tot pe partea aceasta de organizare și de a lucra în echipă, pentru că în momentul în care sunt mai multe persoane, câteodată este destul de greu să înțelegi o anumită persoană dacă are o problemă, adică câteodată te poate da înapoi, dar este important să-ți dai seama că până la urmă toți suntem o echipă și trebuie să colaborăm și să ne înțelegem reciproc, că dacă ne enervăm din cauza faptului că cineva nu este disponibil în momentul respectiv, nu ne va ajuta să ajungem la un rezultat final foarte frumos. Da, cu siguranță pe partea de colaborare și dezvoltarea așa unei echipe armonioase a fost uneori poate o provocare să reușim să îmbinăm ideile tuturor și de asemenea, datorită oarecum și unui mic language barrier, să comunicăm foarte clar exact ce ne dorim de la proiect fiecare și să reușim să ținem cont de ideile tuturor. No matter where we come from, we can actually build a common thing. So here we see that there's Fakiha from Pakistan, for example, Romania, the two girls, and me, for example, from Morocco, and also another teammates from Bangladesh. So we see that we come from different parts of the world, but what unites us is this computer science and this project, and we were able to do a common project, and no matter our differences, we can make something common. Ca de la un participant la altul, cum v-a venit ideea proiectului? Păi, mai întâi am început, cred că, să facem un brainstorming, ne-am întâlnit toate și prima oară a fost ideea aceasta de climate change, încălzire globală, cum putem să o prevenim, dar după ne-am gândit că am dorit ceva care este, nu știu, o idee mai amplă, care implică toată lumea într-un fel, adică aceste dezastre naturale se referă și la încălzirea globală, pentru că ele o cauzează. Și ne-am gândit că ar fi mai bine să ne creăm o aplicație pe problema principală care duce la încălzirea globală și la toate aceste probleme care se întâmplă acum. Da, și de asemenea ne-a ajutat foarte mult să ajungem la această revelație, să zic, și ideea că multe dintre noi știam că dorim să facem ceva pe partea umanitară, cum să reușim să aducem înapoi comunității ceva și atunci am reușit să implementăm asta cu ajutorul hărții, paginii de donații, în toată ideea de a ajuta și lumea înconjurătoare. Cum ați reușit să faceți brainstorming pentru o idee atât de delicată care afectează umanitatea și chiar își pune amprenta asupra umanității și în toate activitățile pe care le facem noi? Adică mi se pare o temă destul de complexă. Da, este într-adevăr o temă foarte complicată și ne-a fost destul de greu să găsim informații legate de acest lucru, pentru că trebuie să fie corecte și să aflăm cum aceste dezastre afectează omul de rând și e foarte greu să găsești acest lucru pe internet. Dar că, în primul rând, cred că mentorul nostru, Valentin, ne-a ajutat foarte mult pe partea aceasta de informare, pentru că ne-a explicat cum funcționează sau cum ar trebui să creăm noi aplicația pentru acest tip de problemă ca să aibă un impact în societate. Prin faptul că ne-a ajutat oarecum să vizualizăm aplicația, ne-am dat și noi seama mai exact ce trebuie să căutăm. De exemplu, faptul că ne-am gândit la un fel de a pune dezastre naturale pe hartă, ne-a ajutat să realizăm că ne trebuie un fel de database ca să putem să stocăm și sortăm acele dezastre și asta ne-a făcut să ne uităm, de exemplu, spre statistici sau research papers care au legătură atât cu dezastrele cât și cu numărul de oameni afectați și așa mai departe. Erați prietene înainte de Technovation Girls? Da. Suntem colegi de bancă din a noua și mereu ne-am înțeles foarte bine.
Și cu celelalte fete? Cum v-ați împrietenit? Cum a ajuns această legătură? Păi, eu mă cunoșteam cu câteva dintre ele de la celălalt program de vară despre codat, însă până în momentul în care am decis să formăm efectiv echipa, nu eram atât de strâns legate. Dar îmi place că a devenit o prietenie destul de strânsă, ne înțelegem bine toate. Adică toată această experiență, mai ales cu colegii din străinătate, cel puțin pe mine m-a ajutat să realizez cât de multă empatie trebuie să depui de fapt într-o prietenie și nu numai empatie, cât efectiv efort. Pentru că, mai ales când te cunoști cu cineva pe care îl vezi zilnic sau oricum foarte des, este mult mai ușor să relaționezi cu persoana respectivă. Dar când a fost vorba de colegele din celelalte țări, am realizat că trebuie să fii mult mai atent la nevoile fiecăruia și să reușești să conștientizezi practic diferențele culturale, pentru că și asta impactează modul în care o persoană vede prietenia și cred că ne-a ajutat foarte mult să centralizăm oarecum lucrul în echipă cu ideea aceasta de a fi empatice și înțelegătoare cu tot ce înseamnă background-urile lor diferite. În urma experienței Technovation Girls ați urma o carieră în IT? Cred că da. Încă nu sunt 100% sigură dacă totuși vreau să codez aplicații, dar sunt sigură că vreau să combin informatica poate cu o altă carieră, de exemplu medicina sau fizica. Da, iar eu sunt 100% sigură. Cam de când mă știu, sunt absolut obsedată cu tot ce înseamnă aplicații, UX, UI, codat și faptul că am participat la Technovation Girls m-a ajutat să-mi dau seama cât de mult îmi place să lucrez practic în domeniu, adică să stau la calculator și să codez. Ați avut vreun mentor? Dacă da, cum v-a influențat acesta parcursul în Technovation Girls? Da, l-am avut pe Valentin Răduții. Da. Și eu la fel. Ne-a motivat în primul rând foarte mult cu tot codul și cu aplicația și de asemenea este un foarte bun profesor în opinia mea, adică chiar ne-a explicat niște lucruri și le explică foarte bine și mie îmi place foarte mult acest lucru că se focusează și la detalii, pentru că până la urmă în codarea unei aplicații și detaliile sunt foarte importante, pentru că dacă doar ai imaginea de ansamblu și nu știi cum să reușești să implementezi aceste detalii pe care poate nu le vezi la o primă vedere a aplicației, aplicația nu mai funcționează pentru utilizatori. Da, și de asemenea, prin atenția lui la detalii, ne-a ajutat foarte mult să găsim moduri noi de a implementa ceva prin cod, de exemplu, pe care nu le-am fi găsit neapărat doar căutând online sau prin alte surse. Și ce a fost foarte important a fost că era mereu atent la ce aveam de nevoie și s-a oferit și să ne ajute în afara orelor cu toată echipa dacă lucram individual la cod și ne blocam undeva, ceea ce ne-a ajutat foarte mult pe parcursul proiectului. Ați recomanda fetelor care se uită la noi acum să participe la Technovation Girls? Da, 100%, pentru că este un mod excelent de a te dezvolta pe partea de computer science, te cunoști cu oameni noi, îți descoperi noi pasiuni. Este foarte impresionant. Da, și mi se pare absolut uimitor, mai ales la Regional Pitch Event, după ce ai lucrat atât de mult la aplicația ta, să vezi cât de multe perspective diferite există și să rămâi oarecum cu informații din absolut toate zonele posibile. One piece of advice for all the girls who want to take part in Technovation would be from my side that you have an amazing journey ahead of you. Enjoy it. You are going to learn so much. You are going to meet so many new people, so many amazing, fabulous people. Enjoy the journey and, learn at your own pace. Build something that you're going to be really proud of. For all the girls that want to start their career or their passion in computer science, Technovation could be just a beginning to initiate you and put you in contact with other people that share the same passion and a mentor that could guide you throughout this journey. Participați, este o oportunitate deosebită de a intra în contact cu tehnologia, de a intra în contact cu oamenii din tehnologie și a vă face un prim networking care este absolut crucial când intrați după aceea în piață și este un boost nemaipomenit de încredere că
lucrurile pe care nu credeam că pot să le fac, iată că pot să le fac. Și sunt la îndemâna mea, sunt at my fingertips. Deci dacă am o idee genială, nu-mi trebuie o armată de programatori și o companie de software ca să mă ajute, nu trebuie $1 miliard, pot să o fac eu, cu mâinile mele și cu 3 prieteni. Deci acest gen de încredere este neprețuit și cu siguranță îmi doresc să fi fost disponibil când eram eu în liceu. Sunt de acord. Ați putea descrie Technovation Girls într-un singur cuvânt? Cred că inovator ar fi pentru mine. Iar pentru mine, poate așa, dream, pentru că m-a ajutat oarecum să îmi ating visul de a învăța să codez aplicație, dar a fost și o experiență de vis. Care este contribuția fiecăruia pentru aplicația pe care ați realizat-o? Eu am lucrat la codul aplicației și am lucrat puțin și la cum arăta aplicația înainte să fie pusă în cod, la designul ei. Da, și eu la fel, mai puțin pe partea de design în Figma, dar mai mult pe cod. Din câte știu, Delia a lucrat predominant la partea de hartă și a fixat toate markerele pentru dezastre diferite. Eu personal am lucrat la pagina pentru donații și colegele de asemenea au codat și ele. Nu știu, am o întrebare. Nu știu dacă puteți să-mi descrieți așa, când intri în aplicație, ce se întâmplă, cum să... În principal, când intri, vei găsi pagina cu harta, care include toate dezastrele pe care le-am luat noi din baza de date sau au fost introduse de utilizatori și verificate ulterior. Dacă dai click pe unul din dezastre, vei vedea o pagină, un fel de pop-up cu mai multe informații și vei avea opțiunea și de a te duce în pagina de donații, unde vei vedea organizații legate de acel dezastru. Altfel, dacă nu dai click pe acel pop-up și nu te duci așa, poți prin meniul din bara de jos să te duci direct la pagina de donații, să alegi o zonă de care ești interesat și apoi un anumit charity. De asemenea, mai avem și o pagină cu account unde utilizatorul poate să seteze tot. Foarte frumos. Voi ați vorbit cu niște asociații care strâng fonduri pentru aceste dezastre sau cum funcționează partea cu donarea? Deocamdată doar am făcut research asupra organizațiilor existente, însă când vom implementa efectiv baza de date în aplicație și vom dori să o publicăm, vom încerca să luăm legătura cu cât mai multe organizații și pentru partnerships, dar și pentru a face aplicația cunoscută, poate pentru acele organizații să o susțină la rândul lor. Cum pot ascultătorii să afle mai multe sau să sprijine în viitor proiectul vostru? Noi ne dorim ca odată ce publicăm aplicația și luăm măsuri pentru a o populariza, să creăm și site-uri pe platforme precum Instagram, TikTok, poate și Facebook și să o aducem cât mai mult in the public eye și atunci invităm pe toată lumea să ne urmărească când o vom face publică. Mulțumesc că ați avut răbdare până la final și vă mulțumesc și vouă pentru că ați acceptat invitația noastră și vă doresc mult succes în viitor, atât vouă cât și aplicației. Mulțumim mult! Echipa a intrat în contact cu tehnologia în momentul în care le-am prezentat eu câteva opțiuni pe care le aveau. Au devenit productive în aceste tehnologii foarte rapid, aș zice sub 2 săptămâni. Care a fost cea mai mare provocare în competiția Technovation Girls? În ediția asta a fost comunicarea, dar mi s-a părut că, cum să zic, orice provocare a venit cu mare satisfacție pentru că am reușit să rezolvăm problema și diferențele de fus orar, diferențele de calitatea internetului, diferențele de mai multă natură au făcut ca noi să devenim creativi. Și faptul că am devenit creativi în sine, în sensul ăsta al comunicației, mi se pare un câștig nemaipomenit și un câștig foarte fain pentru fete și ca o chestie simpatică, acum în prezentare, în pitch, colegul vostru, Alina, a avut niște probleme cu a comunica cu fetele pentru că foloseați o anumită tehnologie și fetele din echipă care erau deja un pic familiare cu chestia asta, s-au dat un pic așa pe lângă el și a zis, auzi, dar dacă folosești alt canal, dacă a început să vină cu sugestii, pentru că erau deja obișnuite cu acest challenge
și găsiseră deja niște soluții. Deci erau gata să vină cu niște soluții, ceea ce de fapt definește un inginer. În principiu, hai să vedem cum rezolvăm această problemă. Adică să vii cu această mentalitate și cu această idee să nu mai fie un obstacol, să fie o oportunitate de a rezolva ceva.